Salutare tuturor și bine v-am regăsit la IGDLCC, o ediție specială, un pic mai diferită, este o premieră. N-am mai avut niciodată în studio, în același timp, primul pisic, traducere simultană din limba pisicilor, dar și din limba invitatului meu special de astăzi, care de fapt a venit cu un prieten foarte bun, care mi este foarte bun prieten. Doamnelor și domnilor, îi spunem bun revenit în studioul lui Dan Benga. Bine ai revenit, Dan. Mulțumesc, George. Și Dan nu a venit singur, a venit cu invitatul nostru special de astăzi, Vladislav Duda. Vladislav, care astăzi aniversează un an de la poate cea mai mare aventură din viața ta, Vladislav? Da. Pe parcursul interviului de astăzi o să ne bucurăm de ajutorul Alei, care ne va traduce. Alei de la Crucea Roșie, să rămână Ala. Haideți să începem să-i traducem așadar lui Vladislav. Îl întrebam spune Vladislav că astăzi aniversează un an de la cea mai mare aventură din viața lui. Există ceva mai important de atât? Нет. Да, дай бог, что было последнее, да. O să-l rog pe Vladislav acum, cu un pic de răbdare dacă poate, să dea un pic timpul înapoi și să ne spună într-o variantă scurtă povestea din acea zi. O să îl rugăm și pe Dan să ne ajute pe parcursul discuției, pentru că este o poveste care a făcut înconjurul planetei, s-a viralizat până în Japonia și înapoi. Ну, в принципе, ощущения довольно странные были. Ну, я ждал, в принципе, смерти, поэтому для меня было неожиданностью то, что они пришли через такое количество времени, потому что прошло около 18 где-то часов ожидания примерно. Вот. Ну, конечно, радость. Vladislav, totuși spune, noi știm foarte multe povești și de la Dan despre ucrainenii care trec granița, dar sunt convins că fiecare poveste este diferită. Care e povestea ta? Cum ai ajuns tu să treci granița? У меня не было другого выхода, меня начали преследовать сотрудники. Я так подозреваю, что сотрудники ДПСУ и ТСК вместе. Вот, то есть совместную операцию проводили, потому что я приехал в Рахов вообще чисто на отдых. В тот момент, когда я ехал туда, я не думал именно пересекать границу. То есть я думал, я посмотрю, соберу материалы, которые есть, потому что было много очень жалобы насчет того, что мужчины едут туда и оттуда пропадают. Я решил это проверить. Ну, проверил, можно сказать. Știa că mai are puțin până când urma să fie recrutat și de aceea a decis să plece și de ce a plecat? Да, ТЦК. Да, я знал, потому что ко мне уже в поезде сейчас даже скажу точный пункт. Так, это после Ивано-Франковска, Колымыя, наверное. Наверное, да, Колымыя все-таки. Зашли пограничники, 4 человека, начали проверять документы. Я понял, что после проверки документов даже они ушли. Мне проводница сказала, ты отсюда не выйдешь, и мне пришлось спрыгивать с поезда, ну, чтобы не попасть. Нет, я разбил очень сильно голову, и мне пришлось зашивать ее. Și ce s-a întâmplat după aceea? Ну, у меня была травма головы, Я поищу фотки, я им покажу. Там, получается, что были на лбу ссадины, и меня зашивали, получается. И потом меня таксист привез в хостел, у которого владелец бывший сотрудник органов, и сказал, что он не сдает, все хорошо. Ну и, в принципе, все хорошо так и было. Eu înțeleg că pentru Vlad să spună povestea este destul de complicat. Dan, o să apelez acum un pic la tine. Tu ai mai multe detalii. Voi ați petrecut ceva timp împreună. Este destul de dureros să auzi că un tânăr se rănește singur ca să scape de recrutare. Dar drumul lui nu a început în acel tren. De unde a plecat Vlad? Ce știi despre povestea lui? Vlad a plecat din Bucea. Bucea a fost și este zona cea mai dureroasă, zona roșie a Ucrainei, unde au fost lupte și au fost sute de morți, inclusiv copii, inclusiv bătrâni,
n-au mai ținut cont de nimic. A fost o zonă care a fost efectiv spulberată de ceea ce s-a întâmplat atunci și de-a lungul războiului. Și el a decis, din ce îmi spunea, a decis să plece pentru că n-a mai suportat ceea ce se întâmplă acolo, lăsându-și în spate 2 surori. Surorile lui sunt încă în continuare în zona respectivă. Chiar povesteam cu el și a zis că a fost o decizie foarte grea, pentru că nu mai plecase, astăzi a călătorit prima oară cu avionul în viața lui și a fost o decizie grea. Dar nu se aștepta la ceea ce avea să se întâmple după. Vlad, am văzut zilele trecute la televizor cum locuitorii din Bucea se pregătesc de Crăciun. Există un mic târg de Crăciun în centrul orașului Bucea în momentul ăsta, știi asta? Нет, мне не передали, я никаких связей с Украиной, кроме своей сестры, я не поддерживаю. Nu este dor de casă? Nu este dor de Ucraina? Нет, я больше скажу, я хочу сейчас получить польское гражданство, потому что у меня родственники были поляками, и я хочу выйти из гражданства. Я не представляю свою жизнь в Украине. Dan, spune că nu vrea să se întoarcă în Ucraina. Ba chiar vrea să-și redobândească cetățenia poloneză. Nu a vrut să participe la război, a fugit din tren, dar tu nu pari surprins. Tu ai mai auzit poveștile astea pe graniță. Da, am mai auzit poveștile astea și, din păcate, cred că, în primul rând, discutăm de niște traume psihice pe care le au oamenii ăștia. Nu sunt toate poveștile la fel, sunt sigur. Dar sunt multe povești care nu ajung până la televizor. Adică sunt oameni care fug din calea războiului și cam atât. Dar lor, pe lângă faptul că le e frică și au oroare de ce s-a întâmplat acolo, am mai auzit situații în care nu vreau să se mai întoarcă, vreau să lase tot în urmă, să nu mai știe absolut nimic de unde au plecat. Gândește-te, noi nu ne putem închipui, George, ce e acolo. Nu ne putem gândi cum li s-a schimbat oamenilor ăstora o viață liniștită pe care o aveau până nu de mult și le-au produs asemenea traume încât ei nu mai vor să se întoarcă, vor să uite, vor să nu mai știe absolut nimic de ceea ce s-a întâmplat, vor să se reseteze complet. Asta e una din traumele pe care le-a produs războiul ăsta, care e foarte aproape de noi, adică noi discutăm de un război aflat la granița cu România. Noi nu ne dăm seama. Probabil că va urma o perioadă, în momentul în care va începe pacea, probabil că va urma o perioadă foarte lungă, în care oamenii care au plecat vor trebui consiliați psihologic de către specialiști ca să poată să se uite înapoi cu tristețe, cu bucurie. Nu putem să judecăm în momentul ăsta. Nici măcar nu putem să ne gândim. Pentru că noi suntem de partea aia altă. Suntem oamenii care vedem, care ascultăm, oameni care ne închipuim, dar nu ne putem închipui ceea ce e sufletul lor. Voi ați văzut sute de astfel de oameni în ultimii ani. 377 de ucrainieni salvați. Fantastic. Sunt convins că nu sunt 2 povești la fel. Tu mi-ai povestit multe lucruri de acolo, inclusiv mame care te sună. Da. Mai ai oameni care încă te sună? Da. Să le cauți copiii pierduți. Da. Sunt. La fiecare intervenție, la fiecare solicitare pe care avem din munte, vin mail-uri, vin telefoane, vin întrebări, vin solicitări de confirmări sau nici măcar solicitări de confirmări. Ceva de genul, spune că mi-ai găsit copilul sau spune că mi-ai găsit iubitul, prietenul. Indiferent de stare. Indiferent de stare. Măcar să știi ce s-a întâmplat. Da. Și avem în continuare oameni pe care nu i-am găsit nici noi și nu i-au identificat, nu i-au găsit nici cei din Ucraina. Sunt undeva în munte, nu știm exact unde, noi presupunem că ar fi în zona română, pentru că zona română este
infinit mai grea, mai dură decât zona ucraineană. Plus că discutam cu cineva și îmi spuneam, e foarte simplu, unul dintre motivele care ei vin neechipați e ca să nu fie surprinși și al doilea motiv e că le e foarte multă câmpie și poate să vină de la câmpie pregătiți pentru niște lucruri pe care le-au văzut doar în filme. Vlad, Dan ne spune despre cât de ușor se ajunge pe graniță și cum cei care trec granița sunt surprinși după ce au trecut muntele, că dintr-o dată muntele e foarte greu pe partea românească. Ce știi despre Munții Maramureșul îнаinte să treci граница? Чуть-чуть неправильно. Такая ситуация, что они просто меньше охраняются из-за больших перепадов высоты, украинская граница. Но все равно опасно. Мы 6 часов лезли вверх по Жербану. Это аляпийская сосна, и жестко опасно там. Но вот, да, это был моя ошибка. Я действительно не знал насчет румынской границы, что там происходит. Мне карта показала около 2-3 километров вниз, и там уже село. Вот. Ну и мы думали просто дойти за несколько часов и к ночи уже быть в селе, и оттуда уже вызывать полицию де фронте. Ну, как оказалось, потом не все так сладко, как мы себе представляли. Dan, povestea lui Vlad este, pentru mine cel puțin, după ce am văzut munții, un pic halucinantă. El spune că avea o hartă, că nici munții ucraini nu erau prea ușori, dar că el credea că după graniță o să fie foarte scurt și ajunge la poliția de frontieră și nu a fost așa. Am fost împreună pe traseul ăla în condiții bune, De vară. de vară, și nu a fost ușor. Da. Pe el l-ați găsit în mijlocul iernii. Mai spune-ne odată, în varianta scurtă, dacă poți, pentru că este din nou iarnă, cât de periculoasă este partea românească și cât de nepregătiți vin oamenii ăștia acolo. Primul rând, partea românească e mortală. Acolo au murit până acum 19 oameni. Asta spune tot. Să moară 19 oameni care încercau să scape și ajunși pe teritoriul nostru, credeau că au scăpat și sunt la 2-3 km de prima așezare. Informațiile pe care le-au avut ei au fost total greșite. Cei care le-au dat informațiile, le-au dat niște informații doar să scape de ei, i-au trimis efectiv la moarte. Ești convins de asta, că au fost trimiși la moarte de cei care le-au zis să treacă așa? Mai mult ca sigur și nu vreau să speculez, pentru că am avut situații cu ucrainieni care au trecut și ne-au spus, odată trecuți frontiera, maxim 2 km dați de prima așezare. Ori asta era o minciună, pentru că discutăm de 20 de kilometri. 2 km față de 20 de kilometri în munte înseamnă Am fost acolo. enorm. Ai fost acolo. Oameni și ai văzut. echipați au nevoie de minim 6 ore de sus dacă vin pe viteză. Da, Dar ne-am ei vin făcut- pe traseul dificil prin Criva și poate să dureze pe vreme bună 8 ore. Gândește-te că noi am mers asigurați. Am mers pe o zi însorită. Am mers pe o zi în care era vremea și condițiile erau extraordinare. Și am făcut 9 ore. 9 ore și mai bine. Și nu prea am stat locului. Oameni echipați, instruiți, hrăniți, odihniți, 9 ore pe vreme bună și oamenii ăștia vin echipați cum erau. Vlad, când ai trecut granița, nu cred că, fără să știi, nu aveai nicio șansă să supraviețuiești. Și cu toate astea, astăzi trăiești. Нет, конечно. Ну, да. И Дэну спасибо, конечно. Nu avea de unde să știe că va da de oamenii de la Salvamont. Sau știa? Именно насчет Салвамонта нет. Я слышал истории насчет того, что, да, кто-то вытаскивает мужчин украинских, если они падают. Но именно уверенности в том, что это действительно будет, конечно, не было. Да у нас связь, в принципе, была только на верхах, и это просто повезло, что мы смогли хотя бы дозвониться к родственникам, которые уже начали поднимать на уши всю Румынию. А так,
Я не знаю, что было бы, если бы вышка Киевстаровская не ловила, потому что, получается, на 112 мы не могли дозвониться, мы могли только через интернет звонить ну, родственникам, чтобы они уже там что-то делали. Dan, e o poveste pe care o auzim des. În primul rând, nu e semnal acolo, noi știm problema asta, s-a rezolvat între timp? Nu. Nu e deloc. Nu. Deci, noroc că știau niște rude care au anunțat, ei știau ceva care exista, a început să ducă vestea salvamontului un pic peste graniță, dar nu știau mare lucru. Practic, oamenii ăștia s-au dus nu la risc. Este exact cum ai zis tu, mie mi se pare că s-au dus. Nici nu știu ce poate să fie mintea unui om care își asumă un risc de moarte în mijlocul iernii, neechipat în vârful muntelui. Este exact cum spuneai, n-ai de unde să știi ce o în minte. Da, ideea e că el a avut foarte mare noroc cu doi dintre ei. Unul care e născut în 2004, are 21 de ani astăzi, avea 20 de ani. Și celălalt care e născut în 86, erau împreună, erau toți trei, ei au reușit să scape din zona de prăpăstii, n-au intrat, n-au alunecat și au reușit să dea alarma rudelor care au sunat la 112, iar de la 8 dimineață, în momentul în care am primit apelul de urgență, ne-am mobilizat fantastic cu 3 echipe. 2 echipe terestre și o echipă cu aero. Deci în echipa aero am încercat să abordăm Cu elicopterul. muntele cu elicopterul. Cât timp l-ați căutat cu elicopterul? L-am căutat o perioadă destul de scurtă pentru că vremea s-a schimbat dramatic. O să vezi în filmările pe care le-am făcut din elicopter cum se vedea. Nu vedeai la 10-15 metri. Dar n-a fost singura situație de genul ăsta. Tu ai zburat foarte mult cu elicopterul zona aia căutând supraviețuitori. Ți-am ascultat poveștile și am mai zburat și eu la inundații și mai știu cum e, dar nu-mi pot imagina ce înseamnă să zbori în condiții de ceață, în niște zone atât de abrupte, unde nu ai unde să pui jos elicopterul ăla. Noi am avut în primul rând noroc cu cei de la IGAV, care sunt niște profesioniști desăvârșiți. Deci oamenii ăștia de la IGAV sunt la fel de eroi, pentru că acum se tot vorbește în ultima vreme de eroi. Sunt la fel de eroi. Pentru că sunteți, Dan. Sunt la fel de eroi ca toți ceilalți care sunt în teren. Misiunea asta a fost posibilă și datorită lor, pentru că noi am dus prima echipă terestră ca să-i recuperăm pe cei doi care au reușit să ne indice un loc aproximativ unde a alunecat. Ei nu știau exact unde a alunecat și nu știau unde a ajuns el. Deci din cei 3, 2 îi scăpaseră, i-ați luat cu o echipă terestră și el a rămas în prăpăstii. Da. Și am început căutarea. Am ajuns cu elicopterul undeva la 236 de metri de locația în care presupuneam că e el. Ca să căutăm valea aia. O să ai inclusiv filmarea pe... Hai să-l întrebăm un pic. Vlad, Dan ne spune că a venit cu elicopterul destul de aproape de tine. Auzeai că ești căutat pentru că elicopterul ar fi ajuns destul de aproape. Ce ți-aduce aminte din momentul în care încerca să te salveze? Нет, я ничего не слышал там. Я только услышал, я услышал только, когда они уже начали спускаться и орать, и я начал тоже им орать в ответ, и все. А так до этого я ничего не слышал. Да, они же спускались, получается, с той горы, куда я хотел идти. С самого начала. Просто у нас получилась такая ситуация, что мы на раздорожье, у нас было 3 тропы. На Струнгу, на Щербан и на Попиван. Но меня взяла паника, потому что я думал, что на Попиване могут быть погранцы. Я его перепутал, Попиван Мармарошский, с Попиваном Черногорским. Так вот, на Черногорском Попиване действительно есть, мало того, что метеоролога база, и там еще сейчас в некоторых ситуациях сидят пограничники. Поэтому я перепутал Попиван Мармаровский с Попиваном Черногорским, и мы не пошли на Попиван Мармаровский, но я думаю, что намного лучше было бы, если бы мы именно через Попиван пошли, потому что там прямо можно было дойти до горы Щербан, и спуститься, и там была бы колыба румынская. Вот. И они, получается, спасатели, заходили со стороны Щербана, вот этого вот горы.
И вот я уже понял, что они к нам идут, вот. Ну, ко мне точнее, потому что эти два мужчины ушли. Dan era complet dezorientat, mie mi-e clar. Total dezorientat. În zonă nu este absolut nicio stație meteo. E cel mult o stână, Nu este nici măcar stână în zonă, nu e măcar. nici măcar un refugiu, nu e absolut nimic. Ceea ce a avut probabil în momentul în care au trecut ei prin zona vârfului Popivan și au mers înspre Șerban, spre zona respectivă, e o zonă de coastă, zonă de frontieră. A avut noroc că nu a mers pe zona de frontieră pe de-o parte pentru că putea fi interceptat. De fapt, Foarte ușor. ideea SFR este de zona de frontieră. În Ucraina, tu Popeva, tu... În Ucraina sunt două, îmi spune acum că sunt două vârfuri Popivan. Ивано-Франковск, one Popivan, und Rahov, two Popivan. Aha, deci în zona Ivano-Frankivsk e vârful Popivan și mai este în zona Rachiv, al doilea vârf Popivan. Noi vorbim de zona Rachiv aici. Я думал... El știa că e în zona Ivano-Frankivsk. Total dezorientat, după cum Tocmai de spuneam. aceea voi a spus indicatoarele alea cu capul de mort, pe care le-am văzut împreună când am fost pe traseu și încercați să le purtați de grijă. Ați apucat să duceți refugiul acela? Nu l-am dus deocamdată din cauza condițiilor meteo, din păcate. Poate că apucând să Acum- povestim într-o zi de chestia asta, echipa Salvamont cu sprijinul... Cu sprijinul Lions și sprijinul Lions care a donat Departamentului de Situații de Urgență aceste refugii de supraviețuire care trebuie puse în zone importante în România, pe traseul... pe trasee, da. Ăsta va veni pus exact pe traseul, pe Calea Libertății, cum am denumit-o noi, și prin zona cea mai dificilă, pe unde au trecut foarte mulți ucraineni. Vladislav, ne dăm seama că erai dezinformat, nu aveai toate informațiile, erai obosit, echipat greșit și încă o dată cu toate astea ai supraviețuit. Cât din supraviețuirea ta o pui pe seama... De fapt, pe ce pui tu? De ce crezi că trăiești azi? Până la momentul salvării. Pentru că simplu fapt că te-au găsit salvamontiștii este evident, este un moment foarte important, dar până la momentul la care ai fost găsit, cum ai supraviețuit? Și o să fac o completare. Colegii mei, echipa terestră, a treia echipă care a ajuns la el, pentru că două echipe au venit în teren, una nu l-a găsit, i-am găsit pe ceilalți doi, a doua echipă terestră, diferită față de echipa aero, au încercat să abordeze o altă variantă, nu l-au găsit și abia a treia echipă, scotocind, au găsit niște urme foarte sumare, gândește-te că nu se vedea la 1 metru din cauza ceții și viscolului. Unul dintre colegi a reușit să vadă niște urme și au decis să coboare pe urmele respective. Dacă mai ningea și ajungeam la 4 ore, 6 ore după, nu mai găseam. Și închei chestia asta, abordarea mea acum, era într-o situație, și acum probabil că o să audă și Vladislav chestia asta, era într-o situație, colegii mei spuneau că nu ar fi supraviețuit până a doua zi dimineață. Trebuie să-i spun asta. Vlad, din ce ne spune Dan, când ai fost găsit, erai la limită. Cum crezi că ai rezistat până la acea limită până ai fost găsit? Pentru că operațiunea de salvare a fost foarte grea. Я не мог допустить того, чтобы животное умерло. Все. Ну, наверное, так. Я был очень злой на всех. Очень злой. Я кричал, я матерился, я крестные записывал матерные сообщения. Там. Я только это сейчас начинаю вспоминать, но она не говорит об этом. Вот, но я начинаю вспоминать, сколько я там гадостей наговорил, что до сих пор стыдно. Вот, но там паника была, началась очень сильно где-то под утро, потому что, нам сказали 5-6 часов, а прошло в общей сложности около 18 часов. Вот. И под утро, после того, как я уже уснул, то есть я принял успокоительные жесткие,
и я уснул, получается. Хотя мне все говорили, не нужно спать. Я думаю, я как раз усну, и после этого они придут, меня разбудят. Вот. Ну, потому что там видно было, что разложенные туристические вещи, мы поставили палки трекинговые. Ну, они бы не перепутали бы вот, по локации. Ну, вот как-то так. Нет, я же говорил, мне нужно... Нет, конечно, мне нужно было ребенка спасти. Все. Да, конечно. Ну и, ну, да. E total pe dos față de tot ce am învățat, Dane, despre momentele astea, pentru că știi că în astfel de situații apare oamenii care fac hipotermie, vor doar să ațipească puțin și se duc. Aici era fix pe dos. Omul nostru, în loc să fie fericit și să-l ia somnul, era furios și își înjura familia pentru că el trebuie să salveze pisicul. Ai mai întâlnit așa ceva? Nu. Nu. Total diferit. Și mi-a spus și mi-a arătat mesajul pe care l-a trimis rudelor, în care îi spunea mătușii lui, dacă nu mă înșel, dacă moare, să aibă grijă de copilul lui. În momentele acelea foarte dificile, Vlad, tu nu te gândeai deloc la tine. Но у меня не оставалось другого выбора. Я свой выбор сделал. Она вышел из своей квартиры 28 ноября. А решать судьбу животного я не могу. Persic este foarte bine dispus. Poți să-i spui, te rog, ala asta lui Vlad? Văd că deja îi place aici în studio. E prima dată când avem pisică în studio. O să-l chemi un pic? Vine? Ia să vedem. La noi nu vine încă. Nu vine? Du-te și el, du-te și... Go, go! Trebuie să facem cunoștință cu invitatul nostru special. Trebuie să știți că pisicul despre care vorbim are o doză serioasă de personalitate. Adică nu este o pisică obișnuită. Dar ucrainenii chiar sunt construiți diferit, adică și după chestia asta m-am convins. Ia uite-l. A gustat un pic. Acum un an, Persic era un sfert. Vlad. Ну, так мне принесли его. Ему было около 2-3 месяцев. Вот, поэтому, ну, конечно, он подрос немножко. Ce a fost în mintea lui, ce a fost în mintea ta, Vlad, când ai luat pisicul, l-ai băgat sub geacă și ai plecat să treci granița? Încă nu pot să înțeleg ideea asta. На самом деле, сначала он не был под курткой. Это мне просто мужики подсказали, которые ко мне в колыбу зашли. Он с самого начала шел в картонной коробке с вещами теплыми и в пакете. Я не додумался сам его под куртку спрятать. Вот. Ну, мне не было куда его деть. Я жил в Рахове с девочкой, она уехала в Чехию, оставила его мне. Ну, я не тот человек, который будет выбрасывать животных на улицу. Vlad, noi vedem deci din România multe povești cu relația foarte apropiată dintre ucraineni și pisicile sau câinilor. Și noi avem pisici, căței aici în România, dar la ucraineni e diferit din câte îmi dau seama. De unde vine toată iubirea asta a ucrainenilor pentru pisici și câini? Pentru că am văzut o grămadă de povești, inclusiv de pe front, cu astfel de o relație atât de apropiată. Я, наверное, сейчас выскажу непопулярное мнение, но я считаю, что все эти вот съемки, которые идут с фронта, там, с животными и тому подобное, являются не больше, чем обычный пиар. Почему? Ну, я, когда его переносил через границу, я не знал, что меня будет вытаскивать Дэн
из горы, и что вообще будут какие-то представители медиа. Я делал это исключительно для себя. А то, что определенные военные пиарятся за счет животных, ну, этого я lично не понимаю. Dan, tu știi mai bine povestea asta că a apucat să-ți povestească. E adevărat că l-a pus prietena lui să aleagă între... Cum e? Da, și atunci sper că își mai aduce aminte, făcusem o glumă, chiar dacă era puțin mai mult, era tulburat și marcat de tot ce a trecut. I-am spus și o să te rog, Ala, să-i spui și lui că am avut noi, cei care eram acolo, am avut o glumă ca să-i mai descrețim fruntea, să-i spună că, uite, ai avut de ales între prietenă și pisică și ales pisica. Și cred că ai luat cea mai înțeleaptă decizie. Да, я полностью с этим согласен, да. Prietena lui n-avea cum să-l salveze din Cehia de pisica, da. Переведите ему еще, что это не первый кот, на самом деле, который уже хотел перейти границу. Был год до меня, тоже в декабре, только черный кот, но его поймали вместе с хозяином на границе. Они хотели переплыть Тису, вот. Мне просто повезло, а идея, получается, существовала еще до меня, вот. Nu doar că a avut noroc. Putem fi de acord că trăiește astăzi doar pentru că a iubit atât de mult pisica asta încât a lăsat-o pe drum, în urma lui, pentru că ne-a spus, o avea într-o cutie, la un moment dat trebuie să aleagă ce mai ia după el. Când tu și cu echipa l-ați găsit, ce mai avea la el? Avea un rucsac, din câte mi-au spus colegii, avea, prima chestie care au văzut-o a fost inclusiv o legitimație pe care ne-a arătat-o, o legitimație de jurnalist. Avea actele la el, așa am reușit să identificăm cine e persoana, pentru că sunt niște proceduri care se fac în momentul ăla de către colegii de la Poliția de Frontieră, care au fost permanent cu noi. Și vreau să menționez faptul că în toate intervențiile mergem cu colegii de la Poliția de Frontieră. A avut și un telefon, avea pe telefonul lui, care ulterior s-a pierdut, probabil datorită mișcărilor, datorită zone extrem de dificile. Atunci ne-au arătat de pe telefonul lui, le-a arătat colegilor care au ajuns la el acea legitimație, copie, o copie scanată, o fotografiată, plus actul de identitate. Gândește-te, George, că eram 24. Am fost 24 de oameni implicați în misiunea de salvare. 24 de oameni. Jos la bază, în elicopter, echipe terestre, vorbim de salvatori montani, plus 6 polițiști de frontieră care au venit în schimburi, pentru că operațiunea s-a extins mai mult de 24 30 de oameni pentru 2 suflete. Da. Și el nu avea la el mai nimic. Nu mai avea nimic, nu. Și zăcea într-o râpă, într-un pârâu. Apa îi curgea efectiv prin haine. N-avea cum să se mai miște de acolo. A încercat să urce, a alunecat, a încercat să coboare, n-a mai reușit pentru că venea o prăpastie și bine a făcut că a stat în locul respectiv. Pentru că dacă mai cobora un 20-30 de metri, intra într-o săritoare de unde nu mai avea nicio șansă. Ne-am văzut ulterior zona respectivă. Am fost împreună pe traseu și mi-a arătat. Și n-avea absolut nicio șansă să mai supraviețuiască acolo. În niciun caz fără echipament. Și cu echipament. Iarna, nici noi nu puteam să mai coborâm după el acolo, iarna. Pentru că bolovanii aia care erau și stâncile aia care erau foarte apropiate, să nu mai putem extrage omul de acolo, erau foarte alunecoase, pe lângă faptul că afară erau minus 16 grade. Deci, putem fi de acord că, încă o dată, singurul motiv pentru care a supraviețuit este, pe lângă vitalitatea lui, a avut o sursă de căldură undeva aici. Am aflat astăzi o chestie nouă. A supraviețuit datorită nervilor, nervi în sensul al furiei.
și dorinței de a-și salva pisica. De fapt, el n-a vrut să se salveze pe el, neapărat. Și am mai întâlnit situația asta. El a vrut să-și salveze prietenul, copilul. Tu mi-ai mai povestit asta, că este cel mai greu lucru pe care îl ai de făcut când încerci să salvezi pe cineva este să îi dai speranță, să-l motivezi. El era motivat, Asta a fost motivația lui. Faptul că și-a dat seama că nu mai poate să se salveze pe el și era furios, avea o furie în el că nu poate să salveze prietenul, copilul. Și probabil că ăla a fost momentul în care l-a pus la piept ca să-l încălzească și, de fapt, furia aia l-a ținut în viață. Știi, am mai avut discuții pe tema cum să poată să salveze o pisică, să-i salveze viața. Păi, i-a creat o furie care l-a ținut treaz. El, dacă adormea acolo... Și zice moartea albă, că te duci foarte ușor. Da. Și putea să mai fie... Învățăm în fiecare zi, George. Da, corpul uman este ceva extraordinar. Să-l găsești în apă, în condițiile ale neechipat și gândește-te că îi curgea părul prin haine și prin cizme, avea apă în cizme, avea pungi de plastic. Ți-am trimis poze să vezi cum arăta picioarele. Da. Nu aș vrea să vă mai țin foarte mult, voi mai aveți treaba astăzi. Aș vrea să mai ating un subiect important. Am aflat de acea legitimație de jurnalist. Vlad, tu ești jurnalist? Да, и сейчас тоже. Ce fel de jurnalist ești? В данный момент я внештатный, свободный, у меня есть свой проект. Орден сопротивления. Мы начали его еще с 3 людьми, которые выступили против законопроекта, который внесла в Верховную Раду Юлия Свириденко. Я сейчас точно не смогу сказать, как он называется, номер. Но дата 21 августа 2025 года, да. Юлия Свириденко, у которой брат сейчас находится в Лондоне, он ездит в Украину и из Украины по спецписьмам СБУ, решила запретить всем мужчинам покидать территорию Украины под угрозой уголовной ответственности, но это еще не все. Они хотели сделать так, что если в течение 90 дней все уклонисты не вернутся в Украину, начать заочное уголовное преследование, и потом, получается, на основании заочных судебных решений они хотели экстрадировать в Украину мужчин призывного возраста, которые убежали. Dar lege sau nelege pe partea ucraineană, odată ce a pus piciorul în România, a pus piciorul în Europeană. Ce se schimbă pentru cei care trec granița, în varianta scurtă pentru cei care ne urmăresc, ca să înțeleagă un pic mai bine? În primul rând, în momentul în care au trecut granița și sunt pe teritoriul României, ei primesc protecție temporară după ce sunt verificați la sânge de autoritățile române. Sunt niște verificări în toate bazele internaționale, iar dacă să nu fie infractori. În momentul în care sunt verificați și sunt verificați foarte repede, pentru că au acces cei de la Poliția de Frontieră și de la Poliția Română, profesioniști, sunt niște profesioniști care lucrează acolo. Discutăm de oameni extrem de capabili și extrem de buni în ceea ce fac. Au găsit ceva în legătură cu el? Nimic. De ce curat? Curat și în momentul secunda 2 el era încă în spital, i-au acordat protecție temporară ca și persoană care a fugit de război și are nevoie de protecție. E refugiat de război. Și nu va fi extradat. Nu va fi extradat. N-a fost extradată nicio persoană care n-a avut probleme cu legea. În momentul în care au fost găsite anumite persoane care... Cu legea în Europa. Cu legea în lume. În lume. Pentru că dacă Rada ucraineană dă vreo lege, nu-i afectează aici. Atâta timp cât sunt pe teritoriul Uniunii Europene și au primit protecție, nu pot să fie extradați. Sunt cazuri speciale în care, din ce am auzit de la colegii de la Poliția de Frontieră, au fost identificate persoane care au făcut trafic de persoane, fiind găsiți
pe teritoriul României au fost Returnați. au urmat alte proceduri. Extradare. Au fost judecați cu celeritate de către organele abilitate. Mai departe, ce s-a întâmplat, nu pot să mă pronunț pentru că nu știu exact, nu dar e treaba voastră. bănuiesc că au fost returnați, da. Sau închiși. Vlad, tu ca jurnalist, la ce lucrai înainte să pleci din Ucraina? Are vreo legătură plecarea ta din Ucraina cu munca ta sau a fost doar o situație legată de faptul că încercau să te ducă pe front? Я не боюсь ТЦК и сейчас не боюсь по той причине, что у меня 2 подтвержденных диагноза. У меня синдром дефицита внимания и гиперактивности, у меня обсессивно-компульсивное расстройство личности. Я этого не скрываю. Я считаю, что на украинском языке нейроотличные, да, люди, они просто думают чуть-чуть иначе, чем другие, вот. Поэтому я не боюсь самих ТЦК. Я в любом случае убежал бы оттуда. Нет, меня преследовали именно по политическим мотивам, а не из войны, как это подали украинские медиа. Vlad, ne poți spune ceva despre investigația la care lucrai? Ну, с самого начала я занимался раскраданием, я не знаю, как это, разворовыванием, да. Гуманитарки на территории городского совета. Когда мы приехали туда, еще не был журналистом, а в Ужгород, получается. Один из моих родственников работает на центральном телеканале 1+1. Вот. Я не буду пока рассказывать, кто именно. И я ему рассказал о том, что действительно привозят целые коробки огромные с гуманитаркой, а нам раздают, грубо говоря, там по пару пакетов чая и по, 2-3 печеньки, грубо говоря, вот. Я рассказал, он говорит, слушай, так а зачем я тебе? Я тебя познакомлю с Саней, главредом одним. Вот. Он, в принципе, не боится таких, как сказать, скандальных материалов. Ну и, получается, он меня с ним познакомил, и я попал в внештатных журналистов. То есть по договору я получал только за те материалы, которые опубликовали. То есть у меня не было ставки или там обычной работы, как каждый день. Вот. Ну и с этого, в принципе, начался мой путь. Лига Информ, да, сайт. Destul de multe probleme. Cred că ar trebui să mai urmărim povestea asta, pentru că nu este primul caz care auzim în care se vorbește și despre corupție, și despre suferință, și despre tot felul de povești de supraviețuire. Ucraina este un teritoriu pe care abia acum începe să-l înțelegem bine și prin prisma războiului. Nu aș vrea să zăbovesc foarte mult acolo. Din câte înțeleg, Vlad continuă să lucreze ca jurnalist. Important e că trăiește. Mi se pare cea mai importantă concluzie este că totuși, indiferent care este calea lui și ce vrea să facă de aici înainte, este viu. Și până la urmă viața este cea mai importantă și te-am auzit, Dan, vorbind despre chestia asta, inclusiv recent, la ProTV, când ai fost premiat acolo, cât de important este pentru voi viața. Și că nu faceți diferență între cei pe care îi salvați, dar asta este una dintre poveștile care au făcut în conjurul planetei, care a atras atenția asupra muncii voastre. Și acum, aproape de final, asta aș fi vrut să te întreb. Știu că este greu, sunt foarte multe cazuri, nu sunt niciodată de ajuns resursele pe care le aveți la dispoziție și vine și iarna. Cum vă pregătiți pentru perioada următoare? Pentru că războiul încă nu e gata. Cei aproape 4 ani de război ne-au călit și pe noi și ne-au făcut să fim de 2 ori mai empatici, văzând ce se întâmplă, de 2 ori mai bine pregătiți decât eram înainte, pentru că am fost solicitați uneori la maxim. Ne-au întins limitele aceste acțiuni de salvare și am atins niște limite pe care nu le bănuiam.
făceam patrulări, făceam intervențiile obișnuite, făceam intervenții pe domeniile schiabile în afara lor iarna. Nu ne-am închipuit niciodată că va veni vremea în care va trebui să ne testăm și să ne întindem limitele până dincolo de ceea ce credeam noi că suntem în stare. Și mă bucur, în primul rând, mă bucur foarte tare pentru că am reușit să formez o echipă extraordinară, niște oameni fantastici. N-ar fi reușit nimeni dintre noi singuri să facă ceea ce facem noi echipa. Și asta e foarte important. Astăzi Munca asta nu poate fi înlocuită. Astăzi pot să spun cu mâna pe inimă că oricare dintre colegii mei, constituind o echipă ad hoc, o să facă ceea ce am început acum 4 ani. Oricare dintre ei, atât de bine pregătiți suntem. E important lucrul să ajută pentru că ne pregătește prin voi pentru situații de urgență neprevăzute, care cu siguranță nu vor dispărea. Și poate după război o să avem șansa mai mulți dintre noi să luăm acei munți la picior, să ne bucurăm de ei și tot va fi nevoie de salvamont și pe timp de pace. Sunt convins că va fi nevoie de salvamont și ar fi foarte bine ca cei care nu înțeleg și nu fac politică, și tu mă cunoști, George, ar fi foarte bine ca cei care astăzi sunt la buton și la pix să se aplece un pic asupra acestei probleme, pentru că, din păcate, noi, salvamontul, intrăm în absolut toate malaxoarele ordonanțelor de urgență, a hotărârilor, De ce? Pentru că sunt oameni care nu înțeleg ce înseamnă muntele. Probabil că între ei acolo sus, și când zic sus, dăm voie să pun niște ghilimele, pentru că acolo sus suntem noi. Acolo sus, unde ei cred că sunt, n-au ajuns niciodată sus. N-ai voie să ajungi, indiferent cine e, să spui că nu mă interesează salvamontul, nu mă interesează salvarea montană, pentru că nu mă interesează Declarativ montele. toți îmi spun că nu le pasă. Declarativ tuturor ne pasă. Important e, exact cum ai zis, când ajungem la buton, la pix. Am promis că nu vă țin mai mult, vă sunt absolut recunoscător pentru timp. Ala trebuie să-i spui și lui Vlad cât de mult îi mulțumim pentru că a venit împreună cu Persic. Vreau să-i mulțumim lui Persic pentru Vlad și lui Vlad pentru Și pentru cumințenie. pentru cumințenie. Este un motan excepțional. O să-i mai vedeți și în alte locuri, sunt convins, dar îi sunt recunoscător lui Dan că l-a adus aici în studio, pentru că atunci când am descoperit povestea Salvamont, eu în carieră, înainte de a face și tehnologie și investigație, chiar am colaborat cu Salvamontul din Brașov la un moment dat și am avut ocazia să cunosc această muncă de aproape și am apucat să merg și pe munte cu voi și vom mai merge împreună. Este o muncă valoroasă, importantă, dar e o muncă de frontieră. E o frontieră pe care și la propriu și la figurat călcăm foarte puțin dintre noi, unde se întâmplă lucruri. Puține dintre ele pot fi povestite cu lux de amănunt. Și pentru asta sunt recunoscător că îți faci timp și că ai atât de multă deschidere și atât de multă umanitate. Este o chestie rară să vezi, după ce vezi atât de multă suferință, să rămâi om. E mare lucru. Îți mulțumim. Eu îți mulțumesc, George, pentru tot ce ai făcut pentru noi, pentru că, datorită ție, în primul rând, sunt foarte mulți oameni care au realizat și au văzut ce înseamnă Salvamont și asta înseamnă că ne ești un prieten nou celor de la Salvamont și crede-mă că toți colegii din Salvamont România te apreciază, absolut toți. E prea mult pentru cât cred eu că merit, dar m-aș bucura ca măcar pentru atâta lucru să vedem mai mulți oameni pe munte, când e vremea bună. Așadar, mergeți pe munte. Ala, îți mulțumim pentru traducere, să-i mulțumesc Alei de la Crucea Roșie. Te rog să-i spui lui Vlad că îi mulțumim și lui. Eu o să-mi iau acum la revedere de la oameni. Cam atât pentru astăzi. Încă o dată vreau să vă mulțumesc dacă v-ați uitat. Am vorbit, trebuie să fac câteva mențiuni importante. Am vorbit cu Vladislav în limba rusă pentru că asta este limba în care el s-a educat. Deși el este ucrainean ca cetățenie, vrea să-și ia cetățenie poloneză. A încercat să fugă din calea războiului și a trecut prin niște chestii absolut dureroase și sunt convins că această cale, până când va redeveni întreg, va mai dura. Nu am încercat să sap prea adânc în suferința și în amintirile lui, pentru că sunt încă vii. Și împreună cu Dan am încercat să vă dăm totuși o mostră să vedeți de umanitate ce înseamnă poveștile astea, pentru că nu sunt ca în filme. Nu este alb sau negru, nu este 0 sau 1. Există nuanțe în tot ceea ce se întâmplă acolo, nu este totul perfect, dar nu este totul nici imperfect. Totdeauna există nuanțe și e o zonă de frontieră, încă o dată, exact cum am vorbit de mai multe ori.
vă încurajez să luați ceea ce ați văzut aici și ce ați auzit și cu un strop de sare, pentru că sunt multe emoții la mijloc. Este un capăt de, să zicem așa, eu încă o perspectivă asupra problemei. Lecția cu care rămân eu este încă o dată una de mare umanitate. E motiv pentru care și pe Facebook am acel cover cu echipa Salvamont încă de când ne-am văzut acolo aproape de Popiva. Cu asta am ajuns la final. Încă o dată mulțumiri Salvamont Maramureș, Salvamont România, spasiva Vlad, spasiva Persic. E ocazie rară în care Persic doarme puțin. E ocazie rară în care putem suporta un pic de limbă rusă, pentru că este totuși o limbă în care putem comunica. Vă încurajez să veniți cu bunăvoință, mai jos la comentarii și să ne spuneți cum vi se pare vouă povestea asta. Dacă ați aflat ceva nou și diferit, dacă v-a schimbat perspectiva. E o ocazie bună să ne gândim și la astfel de perspective, poate un pic diferite, nuanțe un pic diferite. Cu asta am luat la final. Gata. Pentru asta ajunge pentru astăzi un material pentru care am încercat să punem subtitrări. Vlad o să muncească un pic mai mult, mai folosim și un pic de tehnologie. Cu permisiunea lui Vlad, o să încercăm poate și o versiune dubbed. Poate reușim ceva cu inteligența artificială. Nu o să fie chiar ușor, nu o să fie perfectă. Noi nu știm rus aici. Să ne folosim de un pic de tehnologie, dar am folosit și traducere. Și cu asta gata. Dă un like dacă ți-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă nu ai făcut-o deja. Și până data viitoare să vă fie numai bine.